Cornel Căinar, născut în 1988, venit de la Rapid Suceava, mijlocaș ofensiv, poate juca peste tot la mijlocul terenului, chiar vârf de atac. Suntem bine pregătiți la momentul actual din toate punctele de vedere și sper că ne vom mobiliza și vom obține un rezultat pozitiv. Mijlocaș defensiv, venit de la FC Botoșani, născut în 1988, la fel, un jucător polivalent, poate juca și la mijloc și în bandă dreaptă. Jucători de care avem nevoie și zic eu că s-au integrat foarte rapid în grupul nostru. Este un meci care trebuie să te onoreze ca și fotbalist, având în vedere că întâlnim o echipă de tradiție. Chiar dacă nu mai sunt în componență foarte mulți jucători care au trecut pe la Liga 1, totuși au un antrenor foarte, foarte bun, un nucleu de jucători care au revenit din vechea gardă și cu siguranță ne va aștepta un meci dificil, dar în același timp un meci frumos. Sper din toată inima să reușim să câștigăm puncte împotriva lor, să facem un meci foarte bun, iar în ceea ce privește viitorul, să creștem de la meci la meci și să demonstrăm tuturor că această echipă tânără merită mult mai mult. Și Adrian Hurdubei, dar și Andrei Lozneanu sunt convinși că Sportclub Bacău va ieși învingătoare din lupta cu Rapid București. După cum au spus și colegii mei, ne va aștepta un meci greu cu Rapidul. Noi încercăm să ne facem treaba cât mai bine. Ne-am pregătit două luni de zile, am pus la punct toate detaliile despre ei, știm minusurile, plusurile. Încercăm să aducem cele trei puncte, să facem un joc cât mai plăcut pentru spectatori. Prezența lui Daniel Niculae în tricoul Rapidului e un motiv în plus pentru victorie. Ne motivează și sperăm să începem cu bine nou mini-retur. Au o echipă cu jucători experimentați, asta ne motivează. Sperăm să dăm totul pe teren în sâmbătă, să fim ambițioși, să fim motivați. Au făcut câteva transferuri. L-am adus pe Daniel Niculae, însă, pe mine sincer, mă motivează aducerea lui.